Să dăm ascultarea cuvenită Cuvântului Lui Dumnezeu. Așa cum îl găsim scris în a doua epistolă lui Pavel către Timotei, capitolul 4. 2 Timotei, capitolul 4. Vom citi de la versetul 1 până la versetul 8 inclusiv. Doi Timotei, capitolul 4, pagina 1171. Cuvântul lui Dumnezeu spune astfel: Te rog fierbinte, înaintea lui Dumnezeu și înaintea lui Hristos Iisus, care are să judece vii și morții și pentru arătarea și împărăția sa. Propovăduiește cuvântul, stăruiește asupra lui la timp și ne la timp, mustră, ceartă, îndeamnă cu toată blândețea și învățătura. Căci va veni vremea când oamenii nu vor putea să sufere învățătura sănătoasă, ci îi vor gândila urechile să audă lucruri plăcute și îi vor da învățători după poftele lor. Își vor întoarce urechea de la adevăr și se vor îndrepta spre istorisiri închipuite. Dar tu fii trează în toate lucrurile, rabdă suferințele, fă lucrul unui evanghelist și împlinește-ți bine slujba. Căci eu sunt gata să fiu turnat ca o jertfă de băutură și clipa plecării mele este aproape. M-am luptat lupta cea bună, mi-am isprăvit alergarea, am păzit credința. De acum mă așteaptă cununa neprihănirii pe care mi va da în ziua aceea Domnul Judecătorul cel drept, și nu numai mie, ci și tuturor celor ce vor privi venirea Lui. Amin. Amin. Haideți să cerem binecuvântarea lui Dumnezeu peste Scriptura citită. Bunul nostru Părinte care locuiești în cer, îți mulțumim că ne-ai cinstit cu prezența Ta și în după amiaza aceasta. Îți mulțumim, Doamne, pentru că am putut să-ți înălțăm numele, să venim cu rugăciuni înaintea Ta, cu darurile noastre înaintea Ta și acum așteptăm ca Tu să ne vorbești. Te rugăm să ne dai cu un duh de înțelepciune, să ne deschizi mintea și inima ca să pricepem Scripturile. Iar în ceea ce mă privește, Doamne, Te rog, ajută-mă să împart drept cuvântul adevărului, pentru slava Ta și pentru zidirea bisericii Tale. Amin. Amin. Vă rog să ocupați locurile. Mulțumim Dumnezeu, preiubiți frați și surori din Biserica Emanuel, în cartierul Berceni, pentru că putem să mai avem un copac lângă Cuvântul Sfânt al lui Dumnezeu. Când o să ajungem toți în slavă, primii la lui Dumnezeu, o să ne aducem aminte cu bucurie de timpul petrecut în Părtășie Sfântă, în această Valea Plângerii numită de Scriptură, pământul pe care trăim. Și există pasaje în Scriptură care au ceva deosebit pentru sufletele noastre, acum adică dreptul meu, pe care mereu și mereu le revăd și care au ceva deosebit să ne transmită. Mai ales cuvinte, învățături de la copiii lui Dumnezeu deosebiți, cum a fost acest apostol al neamurilor, Pavel. Scriptura din care am citit a fost scrisă, scrisoarea aceasta a fost scrisă de apostolul Pavel înainte de încheierea vieții pe pământul acesta, și a scris-o lui Timotei undeva pe la anii 65-66 după Hristos. Am mai trăit după aceea prin anul 67, când a murit decapitat de către împăratul Nero. Și e important să luăm aminte la
moștenirea pe care Apostolul Pavel, acest mare om al lui Dumnezeu, sfânt al lui Dumnezeu, pus deoparte pentru Dumnezeu, și-a lăsat moștenire pentru cei care au venit după el. În primul rând, la ucenicul său prea iubit Timotei și apoi și nouă celor de astăzi. De fapt, vrem sau nu vrem, fiecare dintre noi lăsăm ceva moștenire. Nu casa și banii. Casa oricum ce le iau. Și modelul tău de viață, învățătura pe care ai dat, celul pe care a urmărit. Apostolul Pavel, chiar de la începutul pasajului pe care l-am citit, vine cu o rugăminte deosebită. Te rog fierbinte. Cum o veni asta? Te rog fierbinte. Atunci nu e ceva spus din vârful buzelor. Te rog frumos să speli vasele. Când spui te rog fierbinte, înseamnă că avea ceva foarte important pe inimă, de transmis, de lăsat moștenire. Și aș veni în seara aceasta să urmărim împreună 3 adevăruri din moștenirea Apostolului Pavel, lăsată lui Timotei și prin scrisoarea către Timotei și nouă, și anume, întâi un model, apoi un mesaj, apoi o motivație. Pavel spunea, mai la tinerețe, pe la anii 50-55, când a scris epistola către Corinteni. Citim la 1 Corinteni 11, capitolul cu versetul 1, călcați pe urmele mele, întrucât și eu calc pe urmele lui Hristos. Cu alte cuvinte, Pavel le zicea corintenilor, urmați-mă pe mine, uitați-vă la modelul vieții mele, întrucât și eu am urmat modelul Domnului Iisus Hristos. Pavel îi lasă lui Timotei ca moștenire un model. Cel mai frumos model posibil. Modelul Domnului Iisus Hristos. Și modul în care se adresează în versetul 1 din capitolul 4, te rog fierbinte înaintea lui Dumnezeu și înaintea lui Hristos Iisus, care are să judece vii și morții și pe arătarea și împărăția sa. Timotei, tot ce am făcut în viață după întâlnirea cu Iisus Hristos pe drumul Damascului, sunt conștient că am făcut-o înaintea lui Hristos Iisus. De El am ținut cont. El a fost persoana de referință pentru mine. M-am referit întotdeauna la El. Pe El l-am urmat. La El m-am uitat. Cineva spunea pe bună dreptate, unde te uiți, acolo ajungi, la cine te uiți, ca El ajunge. Vreți exemple? Te uiți numai la televizor, ca la televizorul ajunge. Te uiți la Scriptura Sfântă, cuvântul vine și locuiește în tine. Să ne uităm Sfântă la căpetenia și desăvârșirea credinței noastre, adică la Iisus, care pentru bucurie care a pus înainte, a suferit crucea, a disprețuit rușinea și șade acum la dreapta scaunului domnia lui Dumnezeu. Pavel s-a uitat Sfântă la Domnul Iisus Hristos. Modelul de viață pentru Pavel a fost Iisus Hristos. Gândiți-vă ce lucru extraordinar. Se pare că au fost cam de aceeași vârstă. Iisus din Nazaret, Domnul Iisus Hristos, Mântuitorul nostru, și Saul din Tars, viitorul apostol Pavel. Au fost cam de o vârstă.
Numai că Domnul Iisus Hristos a trăit 33 de ani și jumătate și Pavel a trăit dublu, 67-68 de ani. Și unul era învățător, rabin, Iisus Hristos, și Pavel a fost rabin, a învățat la picioarele lui Gamaliel, da? Și au fost deși îl slujeau pe același Dumnezeu, au fost totuși pe drumuri, a zice, paralele. Saul din Tars a fost unul dintre cei mai apriși prigonitori ai creștinilor și ai lui Hristos. Vă aduceți aminte, da? Fapte, capitolul 8, capitolul 7, capitolul 8, capitolul 9, când e vorba despre întoarcerea, convertirea lui Saul. Și din momentul în care s-a întâlnit cu Domnul Iisus Hristos, când l-a cucerit prin cuvintele acelea, Saule, pentru ce mă prigonești? Și Saul a răspuns, cine ești, Doamne, și ce vrei să fac? Și a primit de la Dumnezeu, prin prorocul, prin ucenicul Anania, misiunea care avea, să ducă Evanghelia la împărat, la cei înălțați întregătorii, apostolul Pavel s-a ținut, dacă mi este permisă expresia, cu amândouă mâinile de Domnul Iisus Hristos. Nu l-a lăsat. Nu te las până nu mă vei binecuvânta. Și l-a binecuvântat Domnul Iisus Hristos pe românește cuvânt și învățat. L-a urmat pe Domnul Iisus Hristos. Hristos a fost modelul lui de viață. Și a luat cuvântul care l-a spus Domnul Iisus Hristos, Matei 11:28. Învățați de la mine, că eu sunt blând și zmerit cu inima. Și Apostolul Pavel a învățat de la Domnul Iisus Hristos. Și spune lui Timotei, Timotee, îți las un model. Calcă pe urmele mele, întrucât eu am călcat și calc pe urmele Domnului Iisus Hristos. Ce model lași tu, moștenire? Ce model las eu, moștenire? Pentru copiii mei, pentru frații și surorile în Hristos, pentru nepoții mei. Ce model lași tu? Cine este persoana pe care tu ai urmat-o, la care tu te-ai raportat în fiecare zi, de când te-ai întors la Dumnezeu? Important, îi spune Pavel lui Timotei, nimeni să nu disprețuiască tinerețea Timotei, ci fie o pildă, un exemplu, un model pentru credincioși. În vorbire, în purtare, în dragoste, în credință, în curăție. Pavel a urmat modelul lui Hristos. Pavel s-a dat model pentru Timotei. Și spune lui Timotei, Timotei, la rândul tău, ai văzut modelul lui Hristos, ai văzut modelul Pavel ca și Hristos, tu trebuie să fii model. Vrem sau nu vrem, repet ce am spus mai devreme, suntem modele. Pozitive sau negative, bune sau rele. Ce fel de model las eu moștenire celor care vin după mine? Poate zic cei mai tineri, mai am timp. Dumneavoastră sau dumneata, normal, ai părul cărunt și de acum te gândești, ai și copii și nepoți, te gândești ce să lași moștenire. Dar eu, atenție, când Pavel scrie lui Timotei și prima epistolă, 1 Timotei 4:12 și a doua epistolă, Timotei era tânăr, era cam de vârsta frumoșilor care au cântat pe acolo prin față. Da, undeva 20 și 30 de ani. Și a spus, modelul nu începe la 60 de ani, ci modelul îl iei de la tinerețe până la bătrânețe. Cine e modelul tău? Cine a fost modelul tău de viață până acum? Ce model las eu pentru cei care vin după mine? Gândiți-vă. Pot să spun cu mulțumire și recunoștință la adresa lui Dumnezeu că modelul a fost Domnul Iisus Hristos pentru mine. Și al doilea după Domnul Iisus Hristos a fost Tata. Acum Tata este în slavă, în rai, cu prea iubitul nostru Mântuitor Iisus Hristos. Pentru că mă uitam la Tata și
și vedea ceva din Hristos Domnul în viața lui. Din bunătatea, din blândețea, din seriozitatea, din cuvânt, din rugăciune, din modul în care proclama Evanghelia, da? Ce model lași tu moștenire? Al doilea, Pavel vine și spune: te rog fierbinte, înaintea lui Hristos, modelul pe care am urmat, propovăduiește cuvântul. Vreau să recitesc, pentru că sunt câteva versete de la 2 la 4, importante pentru noi. Propovăduiește cuvântul, stăruiește asupra lui la timp și ne la timp, mustră, ceartă, îndeamnă cu toată gândirea și învățătura, căci va veni vremea când oamenii nu vor putea să sufere învățătura sănătoasă, ci vor gândi la urechile să audă lucruri plăcute și vor da învățători după puftele lor. Căci vor întoarce urechea de adevăr și se vor îndrepta spre istorisiri închipuite. Propovăduiește cuvântul. Timotei, eu am avut un mesaj. Am avut un model. Modelul Iisus Hristos mi-a arătat mie, prin descoperire dumnezeiască, un mesaj. Mesajul, într-un singur cuvânt, era Evanghelia. Vestea bună. Mesajul acesta, cuvântul, numit aici în pasatul versetele 2 la 4, din ultimul de capitolul 4, cuvântul, învățătura sănătoasă și adevărul. Cuvântul, învățătura sănătoasă și adevărul. Pavel nu s-a proclamat pe sine însuși. Noi nu ne predicăm pe noi înșine, ci pe Hristos cel crucificat. Ce mesaj las moștenire celor care vin după mine? Tot lui Timotei, Pavel îi spune la 2 Timotei 2:15, caută să te împățișezi înaintea lui Dumnezeu ca un om încercat, ca un lucrător care n-are de ce să-i fie rușine și care împarte drept cuvântul adevărului. Îmi aduc aminte când eram tânăr în credință, îmi plăcea și acum, dar atunci eram parcă mult mai însetat să cunoaște cât mai multe, să cercetez cât mai multe lucruri. Din scriptură, din știință, din literatură, cât mai multe. Și mi-a căzut în mână o carte. Povestiri biblice. Dacă o găsiți, citiți-o, dar nu vă legați de ea, că nu-i bună. Și cartea aceasta, Povestiri biblice, era în vremea cealaltă, înainte de Revoluție, când era ateismul, materialismul științific, dialectic și cum le învățam noi poveștile la școală. Da? Și cartea aceasta încerca să demonstreze că toate minunile din Vechiul Testament au o interpretare rațională. Că atunci când au trecut Marea Roșie, a fost, știu eu ce s-a întâmplat și a fost furtună, a fost și s-a despărțit Marea Roșie. Că atunci când a fost la lucru rapid Moise, pentru că în deșertul Arabiei, acolo, sunt gaze naturale, se aprindeau respectivele și de asta nu se stingea și ardea într-una. Și câte pe tot îi priveau rațional. În moment dat, am văzut că tot ce am învățat eu din Scriptură, de la tata și de la mama și în biserica în care am crescut, începea să-ți fie clatine. Uite așa, într-o parte și într-a zic, stai puțin tel. Dacă va avea dreptate. Să cred poveștile lor, da? Și după lui Dumnezeu, eram tânăr în credință. Nu știu dacă aveam 2 ani, 3 ani de credință, da? Atenție! Mai ales la tine în credință vin tot felul de credință. Da, te prostiți, ai luat după ăștia, da? Și încearcă să te abată din casă. Și atunci am stat înaintea lui Dumnezeu și am citit în Scriptură, asta am învățat de la tată. Să citesc Scriptura în fiecare zi, asta era regulă sfântă pentru tata. Cuvântul și rugăciunea, astea erau ca pâinea cea în toate zile. Mai degrabă cuvântul și rugăciunea decât mâncare. Și îmi zice Dumnezeu,
la Daniel, capitolul 10, versetul 21, când eu eram frământat și aproape că începeam să mă clatim. Vreau să-ți fac cunoscut ce este scris în Cartea Adevărului. Care e Cartea Adevărului? Povestiri biblice. Nu are povestiri biblice. Noi citim Biblia, nu povestirile biblice. Da? Și am scris la mine în Biblie, e semnat aici așa, la Daniel 10 cu 21, când am citit Cartea Povestiri Biblice. Cine vrea poate să vadă. Deci am notat ca să fie limpede să nu mai iau după povestiri biblice, ci după Scriptură, da? Cartea Adevărului. Pentru că aici zice Scriptura prin care am citit, își vor întoarce urechea de la adevăr și se vor îndrepta spre istorisiri închipuite. Povestirile biblice sunt istorisiri închipuite. Ce mesaj lasă moștenire copiilor mei, nepoților mei? Ce le spun? Cuvântul, învățătura sănătoasă, cuvântul adevărului sau povestiri biblice? Povestiri despre. Acum, ca să pot să transmit mai departe adevărul, trebuie să fac ce spune Cuvântul lui Dumnezeu în Fapte, capitolul 20, versetul 32. Și acum, fraților, vă încredințez în mâna lui Dumnezeu și a cuvântului Harului Său, care vă poate zizi sufletește și vă poate da moștenirea împreună cu toți cei sfințiți. Acolo cuvântul este asemănat cu o mână. Deci vă încredințez în mâna lui Dumnezeu și a cuvântului. Da? O mână. Da? Și cuvântul lui Dumnezeu, ca să pot să-l am pentru mine, să-l pot să-l dau și altora, ca și cuvântul adevărului, ca învățătură sănătoasă, trebuie să-l citesc, să-l studiez, să meditez, să memorez și să aplic. Mâna. Mâna. Să-l citesc, ferice cine citește. Apocalipsa 1:3. Să studiez, da? Cercetați Scripturile pentru că socotiți că în ele aveți viața veșnică. Să meditez, da? Ferice de omul care zi și noapte cugetă la legea Domnului, da? Care memorează Psalmul 119, versetul 11, strâng cuvântul tău în inima mea ca să nu păcătuiesc împotriva ta. Și care aplică, da? Cartea aceasta religios nu se depărțește de gura ta. Cugetă asupra ei zi și noapte, căutând să faci, să aplici, să împlinești tot ce este scris în ea. Căci atunci vei izbândi din toate lucrările tale și atunci vei lucra cu înțelepciune. Deci, mâna cuvântului Dumnezeu, ce mână îi dau eu la copilul meu? Ce mână dau la urmașii mei? Ce mesaj las eu? Da? Păi, dacă eu am iubit, m-am hrănit cu cuvânt, cu învățătura sănătoasă, cu adevărul, am citit, am studiat, am meditat, am memorat și am aplicat. Mâna, mâna. Unii doar citesc, din când în când. De studiat n-am timp. De meditat, meditez la altele. De memorat, nu prea sunt bine cu memoria. Și de aplicat, nu mai e timp. Frați și surori, din prea iubita Biserică Emanuel din Berceni. Am fost la dumneavoastră de... n-am numărat câte ori. Este una din bisericile apropiate de inima mea. Dacă ar fi să las ceva moștenire pentru biserica aceasta, este modelul Hristos și apoi cuvântul, învățătura sănătoasă, cuvântul adevărului. Citiți-o, studiați-o, meditați, memorați și aplicați. Și dacă nu să ajungeți în cer, să-mi spuneți. Al treilea, a lăsat moștenire un model, Iisus Hristos. A lăsat moștenire un mesaj, nu povestiri biblice, istorisiri închipuite, v-am spus de ele, ci cuvântul, învățătura sănătoasă, cuvântul adevărului. Da? Și apoi a lăsat și motivat. De ce a făcut el tot ce a făcut? Ascultați! Eu sunt gata să fiu turnat ca o jertfă de băutură și clipa plecării mele este aproape. M-am rugat lupta cea bună. Mi-am isprăvit alergarea, am păzit credința, de acum mă
cununa neprihănirii pe care mi-o va da în ziua aceea Domnul Judecătorul cel drept și ce scrie în continuare trecut și numele meu acolo, slăvit să fie Domnul. Amin. Și numele dumneavoastră și cei care v-ați mărturisit acum seara credința în Domnul Iisus Hristos. Și nu numai mie, ci și tuturor. Intră acolo numele tău, scrie-l acolo. Pavel, Claudiu, scrie-l acolo, da? Tuturor celor ce vor fi iubiți venirea Lui. Care a fost motivația lui Pavel? De ce a trăit și cum a trăit? Spune, m-am luptat, am păzit, am sfârșit alergarea. De acum mă așteaptă cununa. El alerga în așa fel ca să capete cununa. Nu ca să fie ultimul. Da. Ai noștri trebuie să se prindă, spune Pavel, să fie cei din tâi fapte bune, să iei zice alergați ca să câștigați cununa. La Corinteni, 1 Corinteni, capitolul 9, spune acolo Pavel așa, de la versetul 24. Nu știți că cei ce alergă în locul de alergare, toți alergă, dar numai unul capătă premiul? Alergați corintenilor, dar în așa fel ca să căpătați premiul. V-ați gândit la asta? A fost premiat la școală. Frate, cum și cum așa. La pocăință aici trebuie să fii premiat, alergat, în așa fel ca să căpătați premiul. Și acum zice, toți ce se luptă la jocurile de opție se supun la tot felul de împlânări și fac lucrul acesta ca să capete cunună care se poate vesteji. Noi, se include și pe tine, nu numai corintenii, noi, adică și noi cei de aici, să facem lucrul acesta pentru o cunună care nu se poate veșteji. Deci facem pentru o cunună. Noi avem o motivație sănătoasă. Ne așteaptă o mare răsplătire. Și se spune la Evrei, capitolul 11, versetul 23-24, că Pavel n-a vrut, Moise nu a vrut să fie numit fiul fiicei lui Faraon, ci a ales mai bine să sufere împreună cu poporul lui Dumnezeu, pentru că socotea ocara lui Hristos ca o mai mare bogăție decât toate comorile Egiptului, pentru că avea ochii ațintiți spre banii din Egipt. Sunteți pe recepție? Avea ochii ațintiți spre răsplătire. Știați că Dumnezeul nostru este întâi și Dumnezeul răsplătirilor? Nu numai Dumnezeul mântuirii, nădejdei, al dragostei, e Dumnezeul răsplătirilor. Și Dumnezeul nostru știe să răsplătească. Și noi facem cu motivație sănătoasă, corectă, cinstită. Da? Adică fac ceea ce fac, pentru că știu că nu mă ostenesc în zadar. De aceea, prea iubiții mei, frați, se scrie Corintenilor. Da. 1 Corinteni 15. Fiți tari, neclintiți, sporiți totdeauna lucrul Domnului, că știți că osteniala voastră în Domnul nu este zadarnică. Nici o ostenială pentru Dumnezeu este zadarnică. Un pahar de apă dat unuia nu rămâne nerăsplătit. Pahar de apă, frate, dar dacă dai o găleată, dar dacă dai acolo și pâine, dar dacă dai acolo și mâncare, dar dacă dai din timpul tău, dar dai din sănătatea ta, nu rămâne nerăsplătită. Luptați-vă, alergați, spune Pavel, în moștenirea lui, în testamentul lui spiritual, ca să căpătați premiul, ca să căpătați cununa. Cununa neprihănire pe care o vă da Dumnezeu tuturor celor ce vor fi iubi venirea Lui. Iubești venirea Domnului Iisus Hristos? Da. Păi, dacă o iubești, zice, cine mă iubește, acela face ceea ce spun eu. Cine are cuvintele mele și le păzește, acela mă iubește. Și cine mă iubește va fi iubit de Tatăl meu. Tatăl meu îl va iubi și noi ne vom arăta Lui. Te gândești la cunună? La cununa neprihănirii? La cine m-a dat Dumnezeu acolo, sus în slavă? Mai acum vreo 3 săptămâni sau cât, a fost tradiția cu 40 de mucenici. Faceți aminte, da? 40, nu 44 au adăugat ei. 40 nu e poveste, este istorie registrată în analele credinței creștine. În secolul I, pe vremea lui Nero, avea un corp de elită, cum ar fi la noi, cum vezi cel astea care e pe la Palatul Cotroceni? Asta de gardă sau cum? Da. Detașamentul de gardă, frumos. Regimentul de gardă, mulțumesc, regiment, așa, regimentul de gardă. Și avea și el acolo, toți aranjați
toată floarea trebesită a întregului apus. Era. Și i-a trimis sub comanda centurionului Vespasian, care mai târziu a ajuns și el cezar, împărat, i-a trimis în Galia, Franța de astăzi, ca să rezolve problemele imperiului. Și a auzit Nero, i-au ajuns la urechi informații că unii dintre, și nu puțin, dintre cei care erau în regimentul lui Vespasian, erau creștini. Și a dat un decret, a trimis lui Vespasian o scrisoare și a zis, vezi că acolo printre ei creștini. Te rog frumos, decretul nostru, hotărârea noastră împărătească este ca cei care îl urmează pe Hristos și nu vor să-ți lase de el să fie omorâți. A primit depeșa centurionul Vespasian și i-a chemat în careu pe toți regimentul de gardă, da, frumoși aceștia, care aveau un cântec. În armată e cu cântec înainte marș. Da. Și avea un cântec și spunea așa cântecul. Noi luptăm pentru tine, o împărate, ca să câștigăm pentru tine victoria și de la tine cununa victoriei. Și cântau cântec înainte mari, se duceau și luptau pentru împăratul Nero. Când a venit depeșa de la Nero, Vespasian, care își iubea regimentul, așa avea inima strânsă și i-a chemat acolo în careu și a zis, uite ce am citit acolo, mai ales că împăratul a spus că cei care sunt așa judărați de Hristos, de erezia asta, așa cum se o erezie cu pesimismul, da? O să fie uciși. Și a spus, cei care sunteți creștini, vă rugăm frumos să poftiți și să ieșiți în față. 2 pași, 40 de tineri frumoși ca brazi au ieșit în fața acolo. Nu i-am venit să creadă ochilor, urechilor, deci mai 1, 2, așa mai merge. Dar 40 frumoși acolo toți. Și a zis, uite, vă dau răgaș. Până la apusul soarele, vă gândiți bine de tot. Dacă vă lăsați de erezia asta, de Hristos ăsta care este, nu aveți probleme. A așteptat până la apusul soarelui, a strâns din nou regimentul în careu și a zis, cei care sunteți creștini, poftiți în față. Și au făcut 2 pași în față, 40 de brazi. Tineri, frumoși, credincioși, au ieșit în față acolo. Vespasian a zis, domnule, decretul este limpede, nu vreți să vă repădați de Hristos? Nu. A zis, bun, atunci erau undeva pe lângă un lac în Franța și era iarnă, era miez iernii, cum a fost la noi când cu zăpadă așa, frig, ger, și a zis, uite, vă dau jos, cum le zice la asta, hainele de bunica. Așa, le-a dat jos și i-a trimis de îmbrăcat acolo pe lac și dacă vă răzgândiți, aici pe mală este foc aranjat, așa veniți, spuneți, ne-am hotărât, nu mai vreți să urmă Hristos și în regulă vă dau înapoi toate, da. Și au plecat în coloană de câte 40 de oameni, erau frumoși, erau să întâlnim cu ăștia, da? Și au 4 s-au dus cântând. Dar nu mai cântau pentru tine, împărate, pentru Nero, ci cântau 40 de luptători pentru Hristos, luptăm. Pentru tine să câștigăm victoria și de la tine să căpătăm până la victorie. Și cântau cum cântă soldații, mai ales creștini. Au tot cântat toată noaptea acolo, până din ce în ce tot mai stins. Unul dintre ei n-a mai rezistat. Și a zis, domnule, s-a uitat la focul care e acolo, da, și a zis, gata, m-a dat. S-a dus, i-a spus lui Vespasian, eu renunț. Numai că Duhul lui Dumnezeu a lucrat în inima lui Vespasian, care a zis, da, mă duc eu în locul lor, în locul lui. Și a intrat el și s-a refăcut. Ăia cântau acolo după ce a plecat trădătorul care s-a lepădat. Cântau 39 de luptători pentru tine, Hristoase, cântau. Și ăsta, când a ajuns Vespasian, a zis, a intrat și el și au reluat 40 de luptători pentru tine, Hristoase, pentru tine vrem să câștigăm victoria și de la tine cununa. Cununa neprihănirii este pregătită. Merită să luptăm lupta cea bună, să trăim după principii, după învățătura sănătoasă. Timpul s-a dus. Ce lași moștenire? Tu și eu. Modelul Hristos, Doamne ajută-i să lăsăm. Da? Să scrie acolo moștenirea lui Valeriu Radu pentru urmașilor lui este modelul Hristos, acum îndrăznesc Scriptura pe alte păsări, da?
pentru modelul Hristos, învățătura sănătoasă, cuvântul adevărului, Sfânta Scriptură, da? Și ca motivație cununa neprihănirii pe care ne-a dat Domnul. Și lui Pavel, și lui Timotei, și nouă celor care iubim venirea lui. Amin. Amin.